Avem o tendință umană de a asocia opulența vizuală cu sănătatea. Dacă ceva e plin, verde și dens, presupunem automat că e perfect. Dacă ceva e mai gol sau aerisit, simțim disconfort. În bonsai, ca și în viață, ce vezi la o primă privire rapidă, rare ori reprezintă starea reală a lucrurilor. Astăzi vorbim despre capcana plinului și despre cum aspectul de suprafață ne păcălește să luăm cele mai proaste decizii pentru copacii noștri. Când ești la început, cauți instinctiv copacul plin. Îl vezi în pepinieră sau pe raft. E o sferă verde, e des, pare viguros. Îți dă o senzație de siguranță. Dar dacă înveți să privești dincolo de suprafață, realizezi că de multe ori acel plin e un haos frumos ambalat. Frunzișul des blochează lumina, interiorul începe să moară în tăcere, iar ramurile se încalecă fără nicio direcție. E o mască. La polul opus e copacul gol. Pentru cineva care doar privește, pare un eșec sau o plantă cheală. Dar pentru un practicant care știe să vadă, acel spațiu gol reprezintă viitorul. Acel copac a fost eliberat de ce era inutil pentru a permite soarelui de vară să pătrundă până la mugurii din interior. Golul nu e o lipsă, e o decizie calculată. Este spațiul în care copacul urmează să respire și să crească. A doua capcană este focalizarea pe detalii izolate. Când ne uităm de foarte aproape la un copac, vedem o ramură strâmbă, o umflătură sau un unghi mai ciudat și prima noastră reacție este: trebuie tăiată, e urâtă, strică linia. Dar dacă faci 2 pași înapoi și privești ansamblul, realizezi că exact acea ramură urâtă dă caracterul copacului. Fără ea, totul devine plat, steril, plictisitor. Tăiem ramuri bune din grabă, pentru că privim prea de aproape, și păstrăm ramuri inutile din frică, pentru că ne e teamă să lăsăm un gol. În climatul nostru, un copac care rămâne stufos și neaerisit la interior va dezvolta rapid boli sau își va pierde ramurile interioare. Sănătatea lui depinde de curajul tău de a face loc aerului și luminii. Învățarea vizuală în bonsai înseamnă să nu mai clasifici rapid lucrurile în bune sau rele. Înseamnă să înțelegi ce rol joacă fiecare detaliu în echilibrul general. În episodul următor vom discuta despre o metodă practică pe care o puteți aplica foarte ușor, fără nicio unealtă complicată. Este vorba despre regula celor 30 de secunde și modul în care înveți să pui întrebări în loc să dai răspunsuri rapide. Până data viitoare, priviți dincolo de plin.